dacă ar fi să fac un ranking așa, suntem în top 5 nații și ADN-uri din lume. Nu există așa ceva. Nu există așa de complex și de interesant profil cum e profilul românesc. Știm să râdem când e greu. Știm să ne ridicăm și să împingem. Știm să strângem din dinți. Știm să ne gândim șmecherește, să inovăm. Dai mă că merge lița asta aici. Știu, neamțul o să spună, vai, nu, să punem 70 de procese. Bă, lasă-mă în pace. Bă, merge. Funcționează și face treaba. This is not core business. Lasă-o să meargă așa și să ne focusăm pe asta. Știm să ne orientăm unde e mai important. Sigur, avem și neputințele noastre și mizerile noastre, dar cine n-are? Cred că răspunsul pe care românii l-au avut în fața forțării vaccinării și forțării intrării într-o reglementare arată că suntem nu supraviețuitorii gândacii de bucătărie de care zicea, nu mai știu cum îl cheamă pe comediantul ăsta, ci suntem... Trevor Noah, nu? Teo sau nu știu cum, nu? Al nostru, Teo, da. Din Cred că nu suntem gândaci de bucătărie. Cred că suntem cu mintea la noi încă. Salutare! Daniel Tudor aici, ca în fiecare săptămână alături de voi, cu podcasturi faine, cu invitați special, cum este și cel de astăzi, pe numele său, Cristi Onețiu. Cristi, bine venit! Bine te-am găsit! Pe Cristi, probabil mulți dintre voi deja îl cunoașteți. O să fac așa un scurt brief, a trebuit să aleg dintr-o listă de mai multe lucruri care cred că se potrivesc pentru podcastul nostru. Spun așa, Cristi este în primul antreprenor, este investor în mai multe companii, este advisor în multiple board-uri în mai multe companii din România. Și este și mentor pentru mulți antreprenori. Mai face acel program, nu? Business Mentors sau acel Scale Up Camp sau cum se numea? Scale Up este pentru pentru antreprenorii care vor să învețe individual și împreună. Business Mentors este o selecție de antreprenori care au reușit în business, care vor să dea mai departe și vor să ajute și ei mai departe. E multiplicarea mea. Că nu mai am timp. Frumos. Și atunci am zis, în loc de 1, ce ar fi să fim 100? Da. Mă cunosc cu Remus Bălan, care știu că ai colaborat sau colaborezi cu el pe acest proiect. El se ocupă parțial de Business Mentors. Da, este prietenul meu. De curând, Cristi a lansat și platforma Exclusivers. Aveți aici una dintre imaginile care reprezintă această platformă. Este o platformă digitală în metaverse pentru aceia mai tehnici sau tehnologizați dintre voi, cu scopul de a reinventa digital industria de real estate și nu numai. Da. Vom vorbi imediat despre asta. Este un proiect cel puțin inovativ și deja la al doilea an de când există? 2 ani. 2 ani, da. Dar noi în startup vorbim câte milioane ai cheltuit până acum, nu câți nu, timpul e irelevant. Eu le știu că am avut de 2 la Brand Minds anul trecut și anul ăsta și de asta am zis 2 ani. Așa. Bun, sunt multe realizări deja și te-aș întreba așa ca să dăm un kickstart direct foarte pragmatic. Ce te-a mânat în luptă până acum și ce te mână mai departe? Întotdeauna hai să iau cu începutul. Începutul meu în antreprenoriat a fost acum 30 ceva de ani. Atunci când mi-am dat seama că vrând să scot în oraș o fată la film, tata mi-a zis că nu-i place fata și nu vrea să-mi dea bani pentru film. Și atunci a fost primul moment în care mi-am dat seama că eu sunt dependent financiar de cineva. Eu n-am simțit până atunci ca și copil că primeam, nu primeam, erau diferite justificări. Dacă când te îndrăgostești de o fată și vrei să o scoți la film și nu ai bani, te doare mai tare. Cam nașpa. Și atunci ăla a fost motivul pentru care eu am început încă de atunci să vând haine, jocuri, pantofi, tot felul de alte lucruri, ca să-mi fac bani să pot să fiu independent. A fost dorința mea de a fi independent financiar. Sigur, atunci independent financiar însemna probabil 100 de lei în banii de azi. Cam atât aveam nevoie ca să mă simt independent financiar. Dar cred că întotdeauna m-am mânat nevoia de libertate și autonomie. Și în continuare tot asta fac. Acum mai e ceva. Da, mai e ceva acum. Acum simt că trăim niște vremuri speciale, un capăt de ciclu și început de ciclu, în care aș putea să mă bat, nu cot la cot, dar cu arme mai apropiate cu cei mari. Pentru că atunci când sunt rare ocaziile astea să intri să fie cicluri economice mari care încep și în care și noi și ei, cei mari,
chiar dacă ei au 100 de milioane sau 1 miliard buget și noi avem doar 3 milioane, knowledge-ul e tot la început. Tehnologia este încă la început. Ceea ce înseamnă că equity-ul e knowledge, de fapt. Equity e knowledge în perioada de inovație și incubație. Și atunci am zis, ăsta este momentul, m-am tot plâns că, dacă eram și eu mare la Revoluția din România, ce treabă făceam mai bună, dar acum e o revoluție globală, tehnologică, de comportament de consumator și am zis, dacă mi-a dat Dumnezeu șansa să nu mai trebuiască să muncesc în business-urile mele și ele sunt conduse de alții și mi-am câștigat o mare parte din timpul meu, hai să vedem dacă în 3-4 ani de zile putem să facem ceva. S-ar putea să ne rume picioarele, să ne întoarcem înapoi și să ne repliem. Însă, dacă n-aș fi făcut treaba asta și dacă nu m-aș fi băgat în treaba asta de tehnologii moderne, avem vreo 3 startup-uri diferite, mi-ar fi părut rău mai târziu. Așa că m-a pornit dragostea pentru o fată îndrăgosteală adolescentină și așa, m-a împins permanent nevoia de autonomie și libertate, pe care am asociat-o întotdeauna ca șansă cu antreprenoriatul, nu a fi angajat, că am fost și angajat vreo 4 ani și mi-am dat seama că nu e acolo, nu e nimic acolo. Deci cred că a fost benefică experiența, pentru structură. Înveți multe și continui să înveți subordonarea, așa cum încercau să ne inoculeze la școală. Ascultă, fă așa. Dar antreprenorii nu sunt angajabili, îți dai seama, după rebeliunea pe care o au în fața autorității. Și mă ține acum motivat oportunitatea asta de a ne lupta cu giganții. Hai să nu spun de la egal la egal, iau mai multe resurse, dar într-o fereastră de oportunitate unică. Avem 3-5 ani în care putem să facem ceva mai repede, mai bine, mai inovativ decât poate să facă ei cu toți banii din lume pe care i-au. Știam o carte faină, Hero on a Mission, scrisă de Donald Miller, care a scris multiple alte în zona de marketing. Spunea așa că rolul sau principalul obiectiv al unui om atunci când a capătă o primă misiune, zicem, misiunea ta de a duce fata în oraș, este după ce a terminat sau când se apropie de terminarea ei, să-și seteze deja o misiune viitoare. Pentru că așa funcționăm noi ca oameni. Deci ți-ai atins misiunea de a fi liber financiar sau independent financiar sau altceva cu financiar și acum deja ești în zona de a lăsa lumii ceva mai mare probabil decât ai crezut la început că poți să faci. De și un exemplu. Am o fată de face 15 ani. Am întrebat-o la un moment dat pentru că în ultimii ani programul meu a fost mai lejer. Ajutam alți antreprenori, investeam. Părea că nu fac nimic. M-a întrebat o dată, dar tu ce faci? Păi eu zic, muncesc, dar nu te-am văzut niciodată muncind. Zic, asta înțelegi tu din treaba asta, doar vacanțe frumoase, școală bună, tenis, dar nu mă vezi pe mine muncind, tu nu m-ai văzut niciodată în struggle. Și să știi că a fost și asta o motivație, să mă pun la treabă activă din nou, pentru că știu ce complicat este startup-ul și oricât de experimentat ai fi, fiecare startup e diferit și nu ai niciun fel de garanție cu toată experiența sau câtă finanțare ai că va merge. Și acum, după 3 ani de zile, zice, tata, acum știu ce faci. Acum am văzut ce faci. Am văzut cât de devreme te trezești, am văzut câte întâlniri ai, am văzut că de fiecare dată când mergem undeva trebuie să lași lucrurile rezolvate. Am văzut că atunci când stai cu mine te străduiești să nu mai fii rupt de dincolo, cu toate că văd că ai 15 apeluri, dar până atunci n-a simțit. Și a fost un semnal de alarmă. Am zis, copilul ăsta nu mai vede struggle-ul? Adică ea ce vede, ce înțelege de fapt ea crede doar că avem, că de unde au picat. Ea nu mai știe cât ne-am chinuit ultimii 20 de ani ca să avem standardul ăsta de viață acum. Îl ia for granted. Și se uită la el și spune, noi nu facem nimic practic, nu știu ce face mama și tata, că ei tot timpul sunt disponibili pentru mine, ei tot timpul sunt șoferii perfecți pentru mine, mă iau, mă duc, oricând vreau să vorbesc ceva, ei se opresc din orice fac. Și acum lucrurile s-au schimbat. Și acum e și la vremea, la vârsta potrivită încât să înțeleagă că, e tensiune, e presiune, nu merge nimic doar pentru că am făcut noi ceva cu 15 ani. Dar sunt curios că și mă pregătesc de acest moment în viață în care... N-ai cum să te pregătești. Mă rog, mă pregătesc. Ori te antrenezi pentru asta. Depinde ce vrei să spui. Fac flotări.
fac în fiecare zi flotări pentru acel moment, ca să fiu pregătit. Ok, bun și asta. E un pas înainte. Acum simte că nu mai are aceeași atenție din partea voastră, cum avea înainte și are o dorință să aibă mai multă atenție sau înțelege și apreciază quality time chiar și în pastile mici? Da, înțelege că lucrurile sunt complexe pentru adulți și că noi trebuie să facem ceva. Până la o vreme noi nu trebuia să facem nimic. Nu aveam nicio întâlnire pe care nu puteam să o anulez. Dacă ea venea și spunea, tata mă duci pe mine până la prietena mea nu știu unde, sigur că era o întâlnire, indiferent cât de importantă era, deam telefon și spuneam mâine. Ne vedem, da. Acum nu mai pot face chestia asta, pentru că sunt 6 oameni în 4 continente care și-au stabilit întâlnirea acolo. Sunt clienți, sunt clienți cu care eu vorbesc la început, că la startup trebuie să vorbești cu fiecare client la început. N-ai cum să-i spui clientului, bă, știi ce, intervine ceva. Fiica mea vrea să se ducă la o prietenă de ei. Te sun eu. Nu merge. Nu prea e benefit. Da, deci cred că e firescul și normalitatea, mai ales la vârsta ei. 13, 14, 15 ani deja încep să înțeleagă lucrurile astea și ai și vrea ca și părinte să-și instaleze deja un pic programul ăsta de presiune. Bă, trebuie să faci niște lucruri ca să iasă ceva. Nu sunt by default. Tu nu te-ai născut aici by default în standardul ăsta de viață și așa va fi tot timpul by default, indiferent ce am face mai departe. Și de curiozitate, și apoi închidem bucla, că știu că vreți Facem să de imobiliare, da? Facem parenting în loc de imobiliare și mai bine, că avem un cuprins, dar nu ne ținem de el. Exact despre asta vorbeam. Știu de la Andrei Diaconescu, de la One, că el își ia copiii cu ele în întâlniri sau își lua într-o perioadă, nu știu dacă face asta acum. Faci tu la fel? Vin cu tine în discuție, adică îi implici deja în business, să vadă procese, să vadă gândire, mindset, tot? Ea e tot timpul cu noi, dacă mergem undeva la restaurant și în întâlnire de business sau eu știu ce, ea aproape tot timpul e. În schimb, ce am făcut odată pentru o săptămână, tot când era mică, m-a întrebat tot așa, dar cum e la tine la birou? Și eu zic, păi uite, ne întâlnim, avem discuții. Și zice, dar e șef bun? N-am putut să iau cu mine că era la școală, așa. Dar o săptămână am fost la toate întâlnirile cu un scaun gol. Am lăsat un scaun liber în întâlniri, încercând să fiu foarte conștient și foarte atent la mine, fără să încerc să-mi schimb comportamentul, pur și simplu să văd ce ar vedea ea. A fost foarte bun exercițiu. Ce ar înțelege ea din ce spun eu, din cum spun eu, din cum mă raportez la oameni, din linia asta îngustă între fermitate și opțional sau, hai să zic, uman. Hai că îl înțeleg că a greșit, hai că îl înțeleg că în partea cealaltă, dar greșeala respectivă are niște implicații. Înainte de consecințe are niște implicații față de echipă, față de clienți, față de investitori, față de alții. Cum gestionezi treaba asta într-un mod în care un copil ar înțelege că trebuie să iei niște decizii, că uneori trebuie să fii mai ferm decât un copil s-ar aștepta sau că în alte situații pur și simplu trebuie să lași de la tine sau nu să lași de la tine și să vezi cât poate duce omul de lângă tine pentru a nu-l forța prea tare și pentru a nu-l strica. Ce frumos! Felicitări! Mi-a plăcut foarte mult, putem să încheiem deja podcastul. Exact, e gata, e bun de final. E bun de final. Bun. A se reasculta această bucată de fiecare dintre noi, pentru că avem o responsabilitate și de succesiune în ceea ce facem. Adică acum noi suntem primul val sau să zicem primul val jumătate de antreprenori în România. Nu cred că sunt deja două. Să zicem, da, primul val și jumătate. Dar nu neapărat o succesiune, bănuiesc că nu te aștepți la succesiunea în aceeași meserie sau în același business, pentru că asta e un pariu, adică n-ai de unde să știi dacă tu faci cârnați, dacă și copiii tăi, ce te faci dacă ești vegetarian? Nu prea. Face că mai vegani. Exact. Exact. Da. Dar într-adevăr, succesiunea este cea care ne interesează în relația cu copiii la nivel de valori și principii și mod de a percepe lumea. De acolo încolo, cred că fiecare trebuie să-și găsească talentele, să-și găsească pasiunea, vocația, înclinațiile, talentul operațional și lucrativ
și să-l fructifice, că nu semănăm toți, adică nu n-a zis, băi, ăștia din neamul ăștia vând cârnați toate neamurile de acum încolo, știi? N-ar trebui să ne definească produsul sau serviciul care îl avem, ci succesiunea ar trebui să fie la nivel de valoare adăugată mai mare la generația următoare. Am văzut, în schimb, în vest un concept care e de luat în calcul, cel puțin, pentru noi aici în România, care avem doar 30 și un pic de ani de capitalism, și anume că copiii nu se dau deoparte din a continua business-urile părinților. În zona asta a lumii încă este cool să faci altceva decât a făcut părinții, ca să te diferențiezi, să arăți că ești mai bun sau așa mai departe. Da. Dar realitatea este că business-urile dinastice pe care le vedem în America de Nord, în Europa de Vest și mai departe, au beneficiu în ani, decenii, al dobânzii compuse pe care noi, dacă nu avem o succesiune pe o perioadă mai lungă de timp, nu avem cum să-l avem, oricât de buni suntem, oricât de mult inovezi. Așa e. Nu e un trend, este o realitate. Marile corporații de azi, în Germania 80% din corporațiile de acolo sunt family business-uri. Voilà. Doar că ele s-au construit într-o etapă, într-un ciclu mare de 60 de ani, de schimbări puține la nivel de economie. Adică după al doilea război mondial lucrurile au cam semănat de la generație la generație și și-au putut face un plan. Tehnologiile nu s-au schimbat fundamental. Chiar dacă la nivel de inginerie s-a inovat mult, nu s-a inovat mult la nivel de business model sau la nivel de consumer behavior sau la nivel de tehnologie pentru end user. Doi, nu erau atât de multe opțiuni. Nu se vorbea foarte mult despre dezvoltarea personală și despre a-ți găsi sensul în viața ta, că nu ești doar un succesor. Nu te-ai născut aici ca să te fac succesor. Adică nu te-ai născut prinț ca să te fac rege și ăsta e singurul scop în viața ta. Și pe măsură ce oamenii au înțeles că viața este unică, generațiile următoare au început să nu mai fie atât de mult interesate în programul care a fost suprapus peste ei. Cred foarte mult în family business ca și familie supervizatoare, dar nu cred foarte mult în familie executivă care să continue același model de business și să preia din învățăturile celorlalți și să fie ci mai mult într-o familie care gestionează averea și care are multiple tipuri de business-uri. Okay. Și care continuă atât timp cât randamentele pe care ți le dă business-ul pe care l-ai sunt mai bune decât ceea ce poate aduce astăzi, ceea ce există azi în piață. Că dacă ajungi la concluzia că business-ul tău îți dă 2,5 randament și vii tu și spui, de ce te chinui? Hai că plasăm banii ăștia, ia, vinde business-ul cu 150 de milioane, imobiliare și plasează undeva că facem 7%, compounded pe 10 ani facem 11%. De ce să mai duc la întâlniri de board? De ce să mai am grijă încă a 2500 de oameni dacă ceva se schimbă legislația de nu știu unde și trebuie să-i dau afară sau trebuie să-i țin sau vine pandemie din nou sau whatever. De ce mi-aș mai asuma mai departe? Deci cred că acum 50 de ani când acest concept de family business a început să meargă, nu erau atât de multe opțiuni. Generațiile următoare erau programate mai mult și nu aveau acces la nu era în cultura noastră să ne întrebăm atât de multe despre noi. Era de multă informație. Era mai mult nu eram homo sapiens, cât eram homo doers, știi? Bă, te-ai născut aici să faci ceva, ești în familia asta, trebuie să faci asta. Și nu mai aveai timp și nici nu era cool să te întrebi atunci, dar cine sunt eu de fapt, dar stai să vezi dacă mie îmi plac cârnații, nu-mi plac cârnații, vreau să vând cârnați mai departe. Care-i treaba pe aici? Îmi place industria. Creează un impact? Nu creează niciun impact. Da, eu știu, am o tendință de asta de impact. Bă, pac, 2 palme, taci-mă din gură, du-te la fabrică, fă cârnați. Și era politically corect atunci să faci asta. Acum sunt mult mai multe lucruri pe care le-am învățat și cred că sunt mai multe criterii după care ne alegem cum să ne trăim viața. Și asta e foarte bine, pentru că ne pune în ipostaza de a lua decizii și de a ne asuma deciziile pe care le avem pentru viața noastră. Corect. Asta dă și un răspuns la întrebarea asta de ce poporul român a avut de-a lungul istoriei puterea asta să aibă
să-și succedeze cumva moștenirea, da, pe o linie mai lungă, pe mai multe generații, pentru că cred că tot timpul am început ceva într-un moment de schimbare. Adică România acum a intrat în capitalism, în moment în care toată lumea se schimbă fundamental. Este cam greu să poți să predai ce s-a făcut deja, că a fost prea puțin timp să se facă. În contextul în care inovația acum vine și te duce într-o grămadă de noi dimensiuni și trebuie să fii destul de flexibil ca să poți să continui. Eu acum, când mie îmi place să fac o diferență, mie îmi place neamul românesc de mor. În schimb, conducătorii pe care am avut, îi urăsc din tot sufletul. Țara noastră n-a pierdut pentru că neamul ăsta e stricat. Corect. Țara asta a pierdut pentru că am avut niște trădători puși de alții care au servit intereselor lor, numai uitându-ne în ultimii 30 de ani. Continuă, povestea asta continuă. Este același proces, același film. Cineva mai mare decât noi îi pune pe unii care să respecte și să le dea lor interese și nu nouă. În schimb, la nivel de neam, ADN, talent, inovație, perseverență, descurcăreală, reziliență. În ultimii 3 ani de zile am umblat mult. Dacă ar fi să fac un ranking așa, suntem în top 5 nații și ADN-uri din lume. Nu există așa ceva. Nu există așa de complex și de interesant profil cum e profilul românesc. Știm să râdem când e greu. Știm să ne ridicăm și să împingem. Știm să strângem din dinți. Știm să ne gândim șmecherește, să inovăm. Dai mă că merge lița asta aici. Știu, neamțul o să spună, vai, nu, să punem 70 de procese. Bă, lasă-mă în pace. Bă, merge. Funcționează și face treaba. This is not core business. Lasă-o să meargă așa și să ne focusăm pe asta. Știm să ne orientăm unde e mai important. Sigur, avem și neputințele noastre și mizerile noastre, dar cine n-are? Cred că răspunsul pe care românii l-au avut în fața forțării vaccinării și forțării intrării într-o reglementare arată că suntem nu supraviețuitorii gândacii de bucătărie de care zicea, nu mai știu cum îl cheamă pe comediantul ăsta, ci suntem... Trevor Noah, nu? Teo sau nu știu cum, nu? Teo, da. Cred că nu suntem gândaci de bucătărie. Cred că suntem cu mintea la noi încă. Uitându-mă la cât de brainwash sunt americanii, europenii vestici, asiaticii, rușii, suntem într-o situație foarte bună. Noi încă mai gândim, încă mai avem principii, încă mai avem ancore sufletești, de valori familiale, spirituale, după care ne luăm deciziile. Eu am totuși o speranță că se schimbă lucrurile acum, mă tot pe topuri și pe trenduri în Europa și cred că ce lipsește poporului român și anume structura. Inovație și creativitate avem din greu, flexibilitate avem din greu, rezistență avem din greu. Structura ne cam lipsește. Și mie mi-e greu asta cu antreprenorii, lucrând cu ei și încercând să le predau antreprenoriatul structurat. Facem, la un moment dat zice unul, da, uite, hai că am găsit-o. Noi suntem ca apa, știi? Noi ne ducem. Da. Și eu zic, băi, fii atent, e foarte mișto să fii creativ, dar după ce pui structură. Pentru că creativitatea fără structură este șmechereală. Creativitatea cu structură este inovație. Ai cărămizi pe care să se așeze toată treaba. Altfel nu construiești nimic sustenabil. Da. Așa e. Și atunci, eu cred că cu ce se întâmplă acum la nivel european și cu perspectiva, poate, într-un orizont de niște decenii de federalizare a Europei, cred că România poate să devină un powerhouse aici în Europa. E exact bucata asta care, dacă o punem la Lego de structură în România, poate să ne propulseze probabil și peste Polonia, să nu zic și alte țări la un moment dat. Că deja începem să depășim oricum pe rând mai multe țări. Dacă aș fi 4 ani in charge în țara asta, aș face hub-ul legislativ al noilor economii de aici. Este cea mai mare oportunitate pe care o avem în 50 de ani. Să reglementăm noile economii mai repede decât alții. Am atrage bani, am atrage investiții, am atrage talente, am atrage tot. Adică dacă noi acum am plantat semințele pentru următorii 30 de ani și am atrage toți stakeholderii importanți în economiile viitorului, am fi asigurați. Aș face un deal cu toți oamenii din România asta să întreb care sunt 3 lucruri pe care le vreți. Top 3. Hai să mergem să facem survey general.
toată lumea să voteze care sunt cele mai importante 3. Bă, sunt 100 de probleme, dar nu putem să le rezolvăm pe toate. Fii atent. 3. Care sunt cele mai importante pentru toți? Toată lumea merge și votează. Care sunt le 3? Facem o listă de 100. Votați. 3 le putem face. În ăștia 4 ani de zile, restul 97, că nu avem nici bani, nici focus, nici nimic. Dar alea 3 care sunt cele mai importante, ziceți care că le facem. Dar 4 ani, să nu mai aud. Pentru că în ăștia 4 ani de zile, pe lângă ce rezolvăm astea 3 care sunt problematice, construim viitorul. Și când ne punem să construim viitorul, avem nevoie de liniște. Ăsta e un lucru bun pe care l-au făcut cei din Dubai. Am studiat fenomenul. Da, mă, da. Tu ai fost implicat, nu? Acolo e dictatura, acolo e mai ușor, acolo nu poți să faci ONG-uri, nu poți să iei să faci, protestăm. Pe bune. Pleacă, mă, deci. Riscul cu AI acum și protestele este destul de mare, pentru că sunt mulți care se tem că le sunt furate joburile de tehnologie și mai departe. Am auzit de multe ori treaba asta. Că ce? Că vin peste ei netăvărugul și le ia joburile. E foarte, deci o vezi pe social media. În zona asta a lumii se simte chestia asta. E în țară democratică, să ține cont și de ei cumva și să găsești mesajul care să ajungă și la meseria? Ei. Că le fură meseria, da. De you name it. Toate meseriile care pot fi furate. Dar vezi, asta iară e tot așa, pornește de... Adică se schimbă telefonul. Aoleu! În loc să ne gândim cum putem prospera cu noile tehnologii, hai să zicem, un nivel mai jos ar fi cum putem să ne adaptăm rapid la tehnologiile astea, măcar adaptare. Dar aici când zice supraviețuire, îți dai seama de mentalitatea omului care adoptă vocabularul ăsta. Adică două lucruri ca să reușești cu treaba asta. M-am gândit și eu mult la lucrul ăsta. De ce oamenii nu gândesc flexibil? Pentru că una mână, ei nu sunt antrenați să gândească flexibil, ei sunt antrenați să gândească în structură și dacă te gândești că sunt mulți născuți înainte de 90, e normal să fie așa. Păi stai așa să spun, uite, că ai vorbit de structură, că vezi aici se bate cap în cap. Se bate cap un pic. Deci, mult. Dacă îl înveți pe om structură, deci dacă l-ai învățat pe neamț, nu poți să-l scoți din structură. Dar nu mai poți să-l scoți. Deci te ajută la început, că îl pui și e robot frumos la birou, se duce acasă, cumpără de 70% din banii lui, salvează 30%, este robotul perfect. Lucrează perfect, pleacă la ora potrivită, se întoarce la ora potrivită, cumpără ce îi spui, cheltuiește cât îi spui, pune deoparte niște bani și se construiesc aceste fonduri de pensii fabuloase, care apoi cumpără business-uri, țări active, și îți dau putere, ca și țară. Dacă în lucrurile se schimbă, nu mai poți să schimbi. Nu mai poate să iasă. Deci după ce îl formatezi atâția ani, de la grădiniță, școală, muncă, să fie obedient, să respecte doar procesele, să răspundă doar la lucrurile care a fost întrebat, când economia se schimbă, tu nu poți să o schimbi cu roboți. De fapt, singura întrebare este, mai am nevoie de robotul ăsta uman sau le iau pe ăsta electric, că e mai ieftin? Nu poți să treci prin cicluri, între ciclurile mari cu roboți. De asta românii cred că sunt foarte valoroși acum, pentru că suntem printre puținii care încă mai gândim, care ne uităm la asta și spunem, dar de ce să o punem așa, mă? Fii atent că e mai bine, că trece pe aici. Un neamț ar face 7 comisii, 7 analize, ar avea nevoie de 7 stadii grupuri și de 2 focus grupuri, de 7 decizii, că nu ia decizii, nu e mai obișnuit să ia decizii. Devine și mai inflexibil un pic, mai puțin agilă compania atmosferică, crește și are multe zeci de ani în spate. Crede-mă, deci eu cred că neamul nostru acum este în cea mai bună ipostază. Roboții pot programa orice a fost făcut până acum. AI-ul poate reproduce tot ce s-a făcut până acum, cel puțin 2021-2022. Ăștia nu știu ce putem noi face azi. Ăștia nu știu ce creativitate are românul să scoată din vorba aia, din Rahat Beach. Azi. Și azi este momentul în care noile economii au nevoie de reguli noi, au nevoie de minte proaspătă, au nevoie de oameni care să fie agili în procesul mental, în procesul decizional, în procesul de acțiune. Europa e praf, foarte America praf, țările dictatoriale praf, Asia, roboți mai mari ca aia nu sunt niciunde, Rusia nu sunt praf, dar nici nu-i place să facă ceva, că vine și s-a obișnuit să curgă de la stăpânire.
Suntem puține nații, puține țări care suntem în ipostaza asta în care am putea să schimbăm lucrurile și să fim ultra valoroși în următorii. Dubai și-a făcut niște comisii. Știu că Sheikh-ul, deși cumva așa are un stil, are un management ușor dictatorial, chiar este o dictatură într-o formă spusă direct așa, totuși eu știu că ascultă. Am studiat ceva materiale și cărți, inclusiv chiar direct de el, și am apreciat că, deși într-adevăr e multă elogiere a reușitelor și viziunii. Am simțit chestia asta, mă înseamnă așa, am întors un pic în spate. Eu am 45, am văzut și panourile cu trăiască Partidul Socialist. Eu le mai am încă în memorie. Bravo. Chiar mă uit acum la un film pe HBO, spune Spy Master, cu un spion sovietic din timpul de lui Ceaușescu, care a plecat în este foarte interesant. Totuși, tot el spune, și asta mi-a plăcut, că asculta. Deci se înclina și vedea, băi, care sunt oameni mai deștepți decât mine și învăț de la ei și încep și implementez. Și implementau. Cumva, când ești o țară democratică, pierzi un pic flexibilitatea asta pe care ți-o dă când spune șeful, facem așa, să se întâmple. Acum, riscul este că poate să fie un șef care să nu asculte. Și de asta eu zic că pe termen lung nu mi se pare sustenabil modelul din Dubai. Dar acum, pe termen scurt, are foarte multă agilitate. Da. Ce putem să învățăm din el ca să aplicăm, dacă nu la nivel de Europa, că e greu la Bruxelles, că e foarte birocrat, dar aici, la noi, unde avem multă creativitate și flexibilitate și sunt și mulți antreprenori care doresc să facă lucruri. Toată ziua aud sau mă întâlnesc sau așa mai departe cu oameni care au o dorință mai mare decât doar să facă pentru ei. Au o dorință de contribuție, de a lăsa mai departe, de a crește țara asta și să și întâmplă lucruri. Da. Cred că și tu le vezi, că nu stai tot timpul aici. Le văd eu ca tot timpul, dar cred că și tu le vezi când vii. Le și văd, le și simt și sunt promotor activ al cumpărării înapoi a țării noastre prin capital privat și să reușim să facem suficienți bani pentru a putea cumpăra fiecare câteva hectare, 100, 1000, până când să le spunem, bă, am cumpărat-o înapoi, hai, mai plecați și voi, hai, mai lăsați-ne, că suntem noi proprietari acum la noi acasă. Da. Mai greu cu resursele, că le-au luat definitiv, mai greu cu multe lucruri care le-au luat și le-au semnat stăpânii noștri. Nu, reprezentanții noștri votați cinstit le-au dat preferențial. Poate modelul ăsta de a asculta de niște comitete și comisii, cum zicea. Mie nu plac comisiile și nu cred că agilitatea poate fi făcută în democrație. Și n-am văzut nicio companie democratică. Vezi, fiecare țară, fiecare nație, fiecare companie trece prin niște etape. Seed e o etapă, start e o etapă, scale-up e o etapă, consolidarea și listarea la bursă e o altă etapă, procesul de vânzare e o altă etapă, spin-off-urile pe care le faci din aceeași companie sunt alte etape. Fiecare etapă necesită un stil diferit de leadership și un stil diferit de a acționa, de a gândi, de a planifica și de a acționa. De asta nu cred că există o rețetă și nici nu-mi place să spun că, domnule, numai așa. Depinde foarte mult în etapa în care ești, ca și cu un copil. Într-un fel te comporți cu un copil la 1 an, într-un fel te comporți cu el la 5, la 12, la 18, la 25. Așa e și în business. Nu poți să te comporți la fel, nu poți să ai același stil de leadership. Însă oamenii trebuie să înțeleagă că acest stil de leadership și acest modus operandus se schimbă odată cu etapa. Și de cele mai multe ori văd antreprenori care refuză să treacă în etapa următoare, tratându-și business-ul ca un copil de 2 ani de zile, dar el are 10. Sau invers. Și mai greu este când ai niște oameni care sunt dragi cu care ai pornit și nu reușești din timp să le spui că lucrurile se vor schimba. Dacă ne iese bine, se vor schimba. Dacă nu iese bine, ne vom despărți. Deci cea mai bună variantă a relației noastre este să ne transformăm și să mergem la următorul nivel. Și atunci văd o grămadă de antreprenori care ei se prind că ar trebui să se schimbe, dar cei care sunt de încredere cu care au pornit și cărora le sunt datori cumva emoțional pentru succesul lor, nu mai vor. Sau zic că da, dar nu fac. Și țin în loc tot business-ul. Să fie mic. Ce fain era când eram noi 5-6 aici la birou. Ce bine ne înțelegeam. Da, noi vrem să fim 50 acum. Da, dar nu era mai bine noi cu 5. Uite ce complicat e acum. Uite, trebuie să facem procese, proceduri, sisteme, să implementăm tehnologii. Păi nu mai facem nimic din ce ne place. Și e adevărat. Pentru că ai nevoie de alte lucruri în business în etapa respectivă, nu doar să te gândești tu despre un produs, că ai rezolvat problema de product development și de funnel de produse. Ai deja piața care spune, deja competiția, analize de piață, ai mult mai multe alte instrumente ca să iei decizii mai educate. Nu mai trebuie să facem noi brainstorming și ce mișto era că mai beam și o bere și era seara perfectă. Nu mai e nevoie de asta, în schimb e nevoie de altceva. Și atunci, cred că
înțelegerea și pregătirea următoarei etape e foarte importantă. Mie mi-a plăcut foarte mult Stephen Covey, Eficiența în 7 trepte și capitolul 2 începe cu asta, așa și spune, begin with the end in mind. Dacă știi exact unde vrei să ajungi, de asta și spune viziune, nu pentru că vezi cu ochii, că nu vezi cu ochii, vezi cu ochii inimii. Viziunea e să vezi cu ochii inimii în avans. Misiunea e cea rațională care spune ca să ajungem acolo trebuie să facem asta în felul ăsta. Asta e misiunea noastră. Noi asumăm, o punem în spate. Hai, bă, ne conectăm la ea când e greu. Bă, ne-am întors la asta, bă, mai vrem asta. Că inima noastră e acolo. Vrem să mergem acolo. Aia e urcușul. Urcușul e misiunea pe care ți-o asumi în fiecare zi. Dacă nu ți-o mai asumi, desprinde-te de grup, că altfel ne țin urmă. Și asta cum poate fi instituționalizată la nivel de țară? Că la nivel de companie poți să ai tool-uri. La nivel de țară? Cred că asta ne lipsește nouă. Să ajungem să avem acea cultură de flexibilitate. Să fim... N-ai, mă, cum să faci în țară, că trebuie să răspunzi. Ăștia care sunt puși să fie liderii noștri răspuns la alte comenzi. Ei nu țin cu țara. Nu ai cum să faci chestia asta. Să fie, ok, bun, hai să facem pasele lucruri pe care mi le-aș cerut voi, dar fac și restul de 97. Păi ai văzut unul care să vină să spună, băi, deschis, onest, să vină un politician să spună, fii atent. Eu am un mandat în cavarta ta. Cineva a băgat 5 milioane în fundul meu să fiu aici. Ați înțeles, da? Că nu erau bannerele pe gratis puse acolo din spirit civic. Deci cineva a plătit campania asta, da? Trebuie să-i dau înapoi 50, că așa e aici, ca în orice business, ori 10. M-au pus nemții... 10? Ori 100, eu știu cât le cer ăștia, nu știu, o fi altfel acolo. Eu mă gândeam că și 10 e mult, da, e ok. Nu mă aștept să fie, mult mai mare eroaiul decât în real estate, nu te gândi. Deci m-au pus nemții să conduc țara asta, da? Ce trebuie să fac eu? Trebuie să le anulez datoria de 4 miliarde și ceva din război, da? Le-am promis-o. Îmi pare rău statul român, dar le-am promis-o. Am semnat-o la 3 zi, n-am ce să fac. Gata, s-a terminat. Ce altceva mai trebuie să fac? Trebuie să dau la aia pădurile. Perfect. Ce mai trebuie să faci? Bă, petrolul, trebuie să dau și petrolul ăla. Perfect, petrolul. Bă, altceva. Bă, mai e ceva de dat. Bă, nu. Altceva mai e. Bă, îmi plac copiii mici. Da, frate, îmi plac copiii mici. Am vândut când am fost mic, am făcut tranzacții cu ei, m-am și împrietenit cu ei. Bun. Bă, gata. Mai e ceva? Nu, în rest sunt clean. Perfect, măcar știm că ăsta e prostul nostru și cu defectele lui, știm care e prețul pe care trebuie să-l dea. Bun, acum ce faci tu pentru noi? Păi vă fac așa, 5.000 de kilometri de autostradă în 5 ani de zile. Vă fac, vă limitez și vă țin nivelul de energie la nivelul ăsta. Că am făcut deal și cu ăștia să nu facem doar pe voi să tragem toți banii. Am mai făcut asta și am mai făcut asta. It's a deal? Da. Gata, frate, am terminat. Să se facă odată adevărul, să se pune adevărul pe masă, că toată lumea înțelege. Dacă eu vin la tine și spun, băi, fii atent, eu sunt nou CEO din compania asta. Eu vreau așa, un Bentley, că doar așa mă simt eu bine când vin la birou. Notat. Ce altceva? 2 asistente să-mi facă o cafea, dar fii atent, o vreau așa, de un deget doar și cu cremă deasupra. Notat. Altceva, ce mai vreau? Încă ceva, ce mai vreau? Salariu de nu știu cât și 2 vacanțe nu știu unde. Perfect. Acum ce dai? Păi ce am de făcut? Că așa e mandatul unui CEO, nu? Păi ai de făcut, uite, noi suntem în situația asta financiară acum a țării, suntem datori cu atât, plătim atâtea datorii, avem situația asta de resurse, avem situația asta de încasări și de venituri, avem excedentul sau deficitul ăsta, uite, tu trebuie să modifici acești 4 indicatori. Deal. Am terminat. Nu mai stăm să-l bărfim pe ăla că îi place cafeaua și că îi plac și vrea să fie cele 2 asistente care se dea cafeaua. Că așa are el. Bă, atâta, asta e piticul lui. Poți să treci peste chestia asta. Nu? Ok, dă la o parte. Adu-l pe unul la care poți să tolerezi piticii pe care are. Dar pune pe masă, frate. Spune ce pitici ai, ce datorii ai, transparent. Fă un pact, un deal cu niște oameni pentru o vreme, în masă. Astea sunt. Take it or leave it. Și lăsați-mă în pace pentru 4 ani de zile să fac ce am zis pentru voi și să fac și pentru aia care m-au pus și să fac și pentru mine. Să știi că sunt deja câteva exemple de succes în sensul ăsta. Inclusiv la nivel politic. În România sunt punctuale. Îi dau un exemplu pe cei din Bihor. Da, Oradea și județul Bihor arată din ce în ce mai bine și Oradea ca oraș crește fenomenal și uite, așa face legătura și imobiliarele. Un oraș bine administrat aduce creștere și prosperitate pentru cetățenii săi care mai departe își doresc să trăiască mai bine.
prin trai mai bine înseamnă inclusiv să locuiască într-o proprietate mai frumoasă, da? Avem Clujul, care a crescut mult în ultimii ani, zona județului Alba, care este un motor economic al României. Mă rog, Bucureștiul... Urmează Reșița, că eu sunt de acolo. Și Reșița are un model bun, că sunt prieteni buni. Are un primar foarte bun, da. Deci sunt prieteni buni. Da? Perfect. Da, uite, chiar vreau să ajung pe la el să văd ce face. L-am cunoscut la München, la Expo Real anul trecut. Da. Cred că am învățat multe din modul în care Oradea și-a gestionat și și-a poziționat. Dar vezi, toate astea trei de care zici au legătură cu ceva. Oradea, Alba, Reșița au atras foarte multe fonduri europene. Da. Deci, bottom line este nu doar voința politică, nu doar matematica administrației, ci și resursele financiare. Trebuie să le legi pe toate astea trei. Cumva cam ce spuneam și eu, voința, în care să spui, băi, eu vreau și uite asta vreau să fac, putința, adică knowledge-ul. Știu cum să fac, mă duc, învăț de la alții, nu reinventez roata pentru că alții au făcut-o deja, și capitalul. E la fel și în business. Voința, vreau acolo, viziunea, vreau acolo din tot sufletul, nu că vreau bani sau vreau să fiu eu ce... Inima mea e acolo deja. Knowledge-ul. Degeaba vreau să merg acolo dacă eu vreau să merg să dau cu sapa. Trebuie să învăț cum să dau cu un săpător din ăsta, să avansez repede. Și apoi financiar. Am resurse necesare ca să atrag talente, ca să fac research and development, ca să împing în piață, că nimeni nu stă și așteaptă să vină un produs. Vai, de când am așteptat muștarul ăsta cu roșu pe etichetă, nu puteam dormi. Trebuie să împingi chestia asta, trebuie să o împingi, trebuie să ai resurse pentru chestia asta, trebuie să o împingi smart, consistent, consecvent. Cam așa și în business, să știi. Deci încep să apară niște... exponenții. Dar eu nu asociez asta cu politicul, eu asociez asta cu administrația locală. Două lucruri total diferite. Așa este, da. Te-am cunoscut de curând pe primarul unei comune de lângă Alba, se numește Gheorghe Damian, Ciugud. Nu știu dacă ai auzit. În administrația publică locală încă se mai poate face revoluție. Da. Acolo văd. Deci, uite, la Oradea, CJ Bihor, Reșița, cum ai zis tu, Alba. Într-un fel sau altul și Bucureștiul, deși a avut câțiva ani acum cu un nou primar de tumult, începe să meargă într-acolo, da? Pentru că se structurează un pic mai bine lucrurile. Și probabil urmează și Moldova, într-un orizont rezonabil, că deja începe să se lege cu infrastructura de România. Așa că probabil că se va schimba, da? Într-adevăr. Dacă ar fi să mă întorc vreodată în România, m-aș întoarce pentru o provocare de administrație publică locală. După ce îmi termin toată nebunia asta antreprenorială, m-aș întoarce pentru ceva care să poată să miște lucrurile pentru o comunitate limitată, restrânsă. Bă, ăștia sunt. Să pot să fac un pact cu ei. Să pot să înțeleg ce vor și să văd dacă am voință colectivă. Că vezi și într-o companie, dacă nu există voință colectivă, la fel și în administrație publică locală. Dacă nu există voință colectivă agreată, semnată, agreată, nu merge treaba. Și trebuie să înțelegi toți stakeholderii, că nu ești doar tu cel care trebuie să vrei. Echipa pe care ai de management, echipa administrativă, votanții, comisiile, comitetele, regiile, toți sunt stakeholderi în prosperitatea acelei comunități. Până nu îi pui pe toți stakeholderii la masă și nu ai voință colectivă și până când nu ai un plan pe care să ți-l valideze și alții pe lângă și să ți-l mai amendeze dacă bați câmpii și apoi resurse suficiente în spate, n-ar rost să pornești. Adică poți să pornești să-i prostești pe oameni la alegeri că o să faci și o să schimbi, dar dacă nu ai astea clarificate, tu nu ai substanța pentru a putea susține treaba asta nici măcar în sufletul tău. Dar astea sunt proiecte, astea sunt lucruri mișto care pot fi făcute și care pot fi nu replicate. Nu cred că astea s-au învățat din antreprenoriat sau antreprenoriatul s-a învățat. Sunt legi universale de a face lucruri bine. Da, indiferent de domeniul industriei. Poți să treci din business în administrație publică locală. În politică e mai greu, pentru că e altfel. E altă lege, e altă bestie. E altă bestie, da. Dar administrația publică locală cu antreprenoriatul se potrivește foarte mult. Bun. Și pentru că trebuie să vorbim și de imobiliare. Bă, chiar? E un podcast, un canal de imobiliare. Ce ai făcut? Asta după ceva timp de când am început. Să pui 2-3 întrebări, că iară bate în câmpii după aia cu altele. Tu te-ai mutat în Dubai. Da.
de vreo 2-3 ani. 2 ani jumate. 2 ani jumate, așa. Ai văzut acolo niște pros, ai văzut și niște cons. Da. Când investești acum, să zicem că lași în spate, că zicem că ai prins deja creșterea, deja ți-ai pus banii probabil în ceva business, ceva real estate în Dubai. Da. Acum dacă ai pe masă, să zicem că vrei pe lângă ceea ce investești deja să pui și încă, dau o sumă, 1 milion de euro. Da? Da. Care e destul de puțin. Mai zicem 2 milioane. Da? Tot puțin. Da. 2 milioane. 5, ok, 5 să fie mai simplu. Da. Cât ai pune în Europa, cât ai pune în Dubai? Și dacă pui în Europa, câți în România? 50% în UAE, dar nu neapărat doar Dubai. Abu Dhabi crește. Ok. Și crește fain și cred că va schimba mult, puterea politică se va muta mult, odată ce regele ăsta încetează să mai funcționeze, sau cum îi zice el, Sheikh, sau cum îi zice. Sheikh, da. Cred că puterea se va centraliza în Abu Dhabi, ceea ce va însemna mult mai mult turism acolo. Cred că Dubai va rămâne un fel de Las Vegas, care va genera, sigur, randamente bune, dar Abu Dhabi va avea capital gain mai mare în viitor. Pentru că, practic, cumperi la loc potrivit înainte de momentul potrivit. Înainte, da. Pentru mine Abu Dhabi este piatra prețioasă neexploatată. N-are încă suficienți turiști, deci nu poate să arate un profit operațional mare, pentru că n-are un grad de ocupare atât de mare, dar are potențial de capital gain mult mai mare. Pentru că pleacă mai de jos decât Dubai. Mai de jos, da. 50 acolo, 40% Africa, 10% Europa. 40% Africa. That's unexpected. Unde în Africa? Egipt primul. Egipt? Nou Cairo, l-ai văzut? Nu. Chiar sunt total neofit în treaba asta. Da. În principiu, Egiptul are șanse să devină o superputere economică? Saudi. Am zis 50% în care aș include și, hai zice MENA. Nu MENA, Middle East. Middle East. Middle East are multe epicentre care arată potențial în viitor. Dar oricum e foarte important că real estate-ul nu e lichid și trebuie să fii cel puțin cu un an în avans. Ca să fie lichid, trebuie să gândești cu un an în avans cel puțin. Dacă vrei să vinzi prea târziu, ai vândut la discount. Ai pierdut tot ce ai câștigat, poate, din capitalizare. Și trebuie să nu fii lacom. Că dacă aștepți să vrei să vinzi chiar în vârf și atunci să faci treaba asta, nu o să-ți iasă. Trebuie să fii dispus să mai pierzi 10%, ca cel care cumpără să simtă și el un pic a câștigat, chiar dacă după aceea pică. Am văzut o vorbă tare de la Rockefeller. Erau întrebați cum a reușit să-și perpetueze averea și să o crească atât de mult în 150 de ani. După ce a făcut deal-urile cu statul și a fost furnizorul oficial de... Deci după ce te-ai îmbogățit, cum ai făcut să o întreții? Exact. Da. Asta e o bună întrebare. Nu are prea mare relevanță pentru ascultători în general, că suntem puțini în situația asta, dar așa teoretică de o carte e bună. Cine citește cartea Titan, biografia lui J.D. Rockefeller, o să-și dea seama despre ce vorbim acum. E vorba că, practic, averea Rockefeller a fost făcută, de fapt, până prin anii 1990-1920. Da. După aia, de acolo a fost relativ simplu. El a fost, cred că și până ziua de azi. Nu e simplu, dar ai dreptate. 95, 98%, 99% depinde de teritorii. Banii mulți au fost făcuți cu statul și prin combinații mari. Da. Deci, după aceea să scrii carte despre ăla, cum ai făcut, din 150 de miliarde să faci 180? Bă, a fost greu. Și chiar e greu, adică nu e ceva chiar simplu, că poți să-i pierzi ca prostul. Poți să-i pierzi ca prostul, cum pierd ăștia de la loto, le iau mințile și pierd tot. Nu e neapărat, da, 150 de miliarde, ia zic, cum ai făcut? Aia e întrebarea, de fapt. El a avut în 1910 3 miliarde. Care înseamnă acum probabil mai mult de 3 trilioane. Este mai mult și decât Elon Musk. Sau cine mai este acum, numărul, nu mai știu ce mai este. Da? Răspunsul la întrebarea asta, de zicem că post-1920, nu al primului Rockefeller, că deja murise, dar urmașilor lui, a fost că noi am vândut de vreme. Da. Cam asta spun și eu. Am vândut de vreme. Ce înseamnă de vreme? Înseamnă că i-ai dat și celuilalt posibilitatea să facă și el mai departe. Da. Și după aceea și-a asumat el ciclul următor. A mai câștigat un pic, după aia a scăzut 20%, după care s-a întors și a făcut și el în ciclul lui un compound de interest de 12. Că dacă tu vrei să câștigi tot din ciclul respectiv și vrei să și vinzi și vrei să fii și lichid, degeaba. Exact. Bun, deci 40% în Africa, Egipt, South Africa sau doar în Nordul Africii? Nordul Africii, în prima fază.
Deci, Africii. apropiat de Europa cumva o vezi ca pe Nu neapărat că e proximitatea Europa, ci proiectele bune au început să apară acolo. Iar Europa, Serbia, Albania, Bulgaria, nu Germania, nu mă gândesc să... München e cel mai scump oraș din Europa după Paris acum. Era un bubble Mobiliar. index în care era ceva imposibil. Făceai 3% randament și statul ți ia 45% din ce câștigi. Este ceva, deci nu. Nu, asta... Dar poate să fie un safe haven, știi? Adică pentru cineva să gândească că Münchenul sau orice oraș din Germania valoros ca economie poate fi un activ de refugiu. Da. Poate fi. Nelichid și în condițiile în care crezi că Europa va avea stabilitate în continuare. Mie nu-mi plac astea care sunt store of value de astea, mama, asta nu mai cade niciodată. Am văzut în istorie atâtea povești în care asta nu mișcă de aici, e solid gold. Nu știi. Și cred că ar trebui să ne învățăm cu volatilitatea. Cred că lecția cea mai mare a acestui ciclu în care intrăm este să înțelegem volatilitatea. Da. Și să înțelegem că vom trăi noi și copiii noștri cum trăiau Wall Street brokers. Nu știi niciodată portofoliul tău cât are dimineață, pentru că a fost bursa deschisă peste noapte nu știu unde și s-a modificat. Noi ne-am obișnuit că dacă punem banii ăștia în buzunar de seară, uite, ăștia îi punem, tot ăștia-s dimineață. Doar că ăștia o să dispară. Și ăștia o să fie tranzacționabili în timp ce eu dorm. Că o să fie acțiuni, că o să fie monede. Chiar moneda noastră, orice monedă, că va fi, CBDC-ul în 5 ani de zile va fi clar implementat în majoritatea țărilor. Nu vom mai avea cash. Iar banii aia nu vor sta. Noi ne vom culca cu 50 de lei în buzunar și vom avea 50, ceva sau 49 sau 48. Și totuși oamenii vor să locuiască în Europa. Foarte mulți oameni visează la visul european. Adică și eu visez în America. Nu înseamnă că o mai duc. Ok, deci că nu e pragmatic visul ăsta, că de fapt doar așa un wishful thinking. Nu, m-aș fi dus acolo, da? Adică, uite, eu sunt nu convins mai că seamănă cu America aia cu care eu am crescut și care am văzut-o în filme. Este cu totul alta. Nu mai seamănă. Și Europa, când vin ea și te uiți, toți visăm să trăim altundeva. Deci dacă întrebi pe cineva, mamă, ce mi-ar plăcea să trăiesc acolo. Dar du-te! Păi nu, că e complicat, că trebuie să... Deci, trăim într-un escapism din ăsta mental. Și când unii se hotărăsc și se duc acolo, îți dai seama că și acolo, nici acolo nu umblă câinii colaci în coadă și este perfect. Niciunde nu-i perfect. Tot timpul sunt lucruri care îți plac sau care nu-ți plac. Important e să-ți răspundă obiectivelor tale în etapa respectivă. Vezi ce mare e trendul ăsta de nomazi, care trăiesc 4 ani într-un loc, 4 ani într-un loc. Mă duc acolo unde mă simt bine. Îmi permit și am libertatea de a mă mișca unde vreau eu. Și totuși, imobiliarea se cumpără nu cu gândul de a fi vândute mâine. Nu e un gen de activ lichid, da? Și atunci trebuie să te uiți timpul la trenduri. În primul rând să fii la locul potrivit înaintea momentului potrivit și apoi să te gândești, dacă eu țin asta 30 de ani, cam unde ar fi bine să o țin. Și în punere trenduri ce se întâmplă acum. Eu nu joc pe termen așa de lung. Eu am vândut în România cu 2 ani de zile aproape tot. Aproape. Am mai păstrat câteva active care erau așa mai de suflet, mai mult de... Dar un an jumate, da. Când am văzut că pot să-i mut altundeva să fac mai mari randamente. În România n-am făcut mai mult de 6,2 vârf. Asta doar din rent, dar mai e și aprecierea valorii. Aprecierea știi cum a fost? Uite așa. Dar depinde de când vrei să vinzi. Adică dacă asta e linia, aia creștea, scădea, depinde când vreau eu să vând. Și trebuia să prind exact momentul în care să vând ca să pot să transform în bani capitalizarea de pe hârtie. Multă agilitate și cunoașterea pieței și expertiză locală pe care poți fie să o ai, fie să o cumperi, dar trebuie să fii agil, trebuie să fii prezent, ca să poți să beneficiezi. Nu e pentru toată lumea. Investițiile în real estate, îți trebuie bani serioși. Pe bune, acum vin oameni la mine și mă întreabă, am 10.000 de euro, cum să investesc în imobiliare? În imobiliare, dar ce ai găsit tu cu 10.000? Un cort sau ce vrei să faci? Păi îmi iau un credit. Păi atunci nu investești, ai un credit, tu nu ai un asset. Păi da, am văzut eu la nu știu care un video că ăla lua, că vezi că America are alte legislații, altfel se vorbește despre taxe, tu ai înțeles ce vorbește ăla cu taxele și cum sunt deductibile și cum fac ei debtul și cum îl transformă? Nu. Păi vezi că nu e chiar așa, la noi nu-i tratată chiar așa. N-am înțeles chestia asta. Cred că până în... Părerea mea că dacă n-ai măcar $500,000 să intri în imobiliare, e complicat.
Că asset-urile trebuie să le gestionezi, nu e chiar așa. Creșterea este foarte lentă. N-ai efect de scară, te costă property management-ul, într-adevăr, așa este. Da. Poți să o faci, dar trebuie să n-ai așteptări foarte înalte, adică trebuie să o crești gradual. Și poți să folosești leverage, să știi. În România, creditare Părerea mea, dacă ai 300 de mii, mai bine gândești la un business să faci 5 milioane, 10 ca să poți să ai un exit și să poți să investești 20 de milioane, dar n-aș pune... Asta dacă ești antreprenor sau dacă ai mindset de antreprenor. Dar dacă nu partenerează cu alți angel investori, că sunt deja o grămadă, și pune niște antreprenori care se pricep la treaba să-ți facă. Și asta e opțiune. Adică, cum să-ți începi cariera de investitor cu randamentele astea? Mă întreabă oamenii, dar în ce să investesc? Dar tu ai mai investit până acum? Nu. Dar m-aș băga în real estate, că e sigur. Sigur, da, am înțeles. Și la câți bani ai? 50.000 de euro. Păi și la câți bani te aștepți să câștigi? Nu știu, măcar 10, 15%. Pe bune, net, cash to cash. Da. Super. Grozav. Sunt opțiuni, dar cu risc mai mare. Cum măsură ce ridici randamentul, îți crește riscul, obviously. Da. Dar cum să spun, cu banii ăștia puțini, poți să faci ROI-uri mult mai mari, cu riscuri și mai mari. Cu riscuri și mai mari, dar cum poți să începi așa? Adică dacă îți faci planul ăsta să scurgă 200 de euro pe lună pentru restul vieții, este ca și când ți-ai semna, gata, m-am pus la închisoare și vin 200 și de 200 mănânc. Torcându-mă la trenduri, toate studiile pe termen lung care au în calcul riscurile sistemice, cum de exemplu, schimbările climatice, care sunt un risc pentru următorii 20 de ani destul de important. Da. Spun că Europa, în special jumătatea de nord a Europei, stă foarte bine, împreună cu Canada, împreună cu Australia, de fapt mai degrabă Noua Zeelandă, să zicem sudul Australiei, și probabil nordul Rusiei, vom vedea cum vor evolua lucrurile, că trebuie să ai și un climat propice pentru investiții. Dar Europa stă foarte bine și în top 5 de locuri în care să fii pentru un orizont very long term. De asta și avem migrație, în special către Europa, că noi suntem și poziționați cumva aici, la intersecția mai mult tot lumea. Avem Middle East, avem Africa, avem și Rusia, cumva sunt imigranți din Rusia, imigranți buni, imigranți care sunt workeri și care fac lucruri aici în Europa valoroase. Să nu generalizăm. Să nu generalizăm, așa este. Dar a fost un val acum, când a început războiul, de vreo câteva sute mii de ruși care lucrau în tech sau așa în parte, care au venit în Europa. Mie mi-e foarte greu. Dubai s-a schimbat foarte mult de când au venit ăștia. Da. Eu e așa gălăgios acum, era așa de fin, într-un fel. Sigur, erau câțiva care făceau show-off pe acolo de-ai lor și câțiva, dar acum e greu de suportat Dubai cu 300, 400, 500 mii de ruși. Așa de mulți sunt deja? Foarte mulți. Ucrainieni, toate. Sunt obișnuiți ca la ei acasă, să urle, să facă scandal, să... Deci nu au venit tech nerds în Dubai? Doar la conferințe, 2-3. Deci, în Europa. Întorcându-mă la ce spuneai tu, în business noi facem analiza pe stel. Politic, economic, social, tehnologic, environmental și legal. Cred că ar trebui să facem și în real estate tot așa să vedem lucrurile, pentru că environmental, ce vorbești tu mai devreme, este un singur element. E un pilon, da. Dar modul în care, cum vor fi taxate mai departe proprietățile, cum se va reglementa accesul, cum se va democratiza accesul la real estate. Ce încercăm noi să facem în Dubai prin WeFraction este să democratizăm accesul în real estate. Oamenii să poată să intre împreună într-un tichet validat de guvern că el are 1 metru pătrat în acel apartament și o companie de management a proprietății să aibă contract garantat de ROI trimestrial sau lunar. Problema real estate-ului este că este încă bariera de intrare prea sus. Că diversificarea este aproape imposibilă cu bani puțini. Da. Deci dacă n-ai 20 de milioane, nu poți să spui că ai făcut diversificare. Că ai făcut ceva într-un cartier și în celălalt cartier nu-i diversificare. Noi ne gândim la diversificare pe sisteme de guvernanță. Vreau 30% în dictatură, 40% în democrație, 30% în republică. Pentru că nu știu care sistem de guvernanță va funcționa pe viitor și care va mânca pe altul. Deci nu mai vorbim doar de geografie sau de cartiere sau de eu știu ce, de sisteme de guvernanță. Vreau banii să fie împărțiți pe riscuri de pariu nu-i făcut încă. Nu se știe care sistem de guvernanță va fi câștigător.
Și evident, stilul de guvernanță va atrage și randamentele cele mai mari, ăla care va câștiga. Deci, practic, acest proiect de fracționare a proprietăților ar putea semăna, desigur, păstrând proporția că vorbim de altă tehnologie, cu sistemul de REIT-uri care în România nu are structură legală, se lucrează la ea, dar în vest este destul de proeminent, adică sunt oameni care înțeleg cum funcționează un REIT, un Real Estate Investment Trust, îl folosesc, e calea cea mai bună ca să-mi imens piața perfect, pentru că ai diversificare, ai granularitate, dar tu o faci sub această inițiativă la care lucrezi. E diferită și de prin REIT? Blockchain sau cum funcționează? E diferită și de REIT, e diferită și de crowdfunding. Teoretic, de departe seamănă toate. Diferența între ceea ce facem noi este că secondary market este foarte activ. Adică tranzacționezi secondary market. E ca pe bursă, practic. Da, e foarte cash out, easy cash out. Bine, și rate-urile care sunt publice sunt cash out foarte rapid. Internal marketplace doar, dar nu toate exchange-urile și toate DEX-urile din lume. Nu accesezi toată piața de crypto-owneri care poate să transfere și să facă crypto to asset. Nu dacă ai un ETF cu mai multe rate-uri, ETF de rate în mai multe țări, poate să fie. Ai diversificare. Da, așa e. Pe de altă parte, proiectele pe care noi le vizăm sunt proiecte gata făcute, care sunt deja împărțite în 4 țări, nu continente, dar 4 țări. Avantajele pe care ți le dă la nivel de time-sharing pe anumite procente pe care le ai, iar nu le au ETF-urile, community, sunt o grămadă de lucruri care sunt suplimentare și care sunt mult mai pe înțelesul clientului și nu numai pe înțeles, ci pe așteptările lui. Am 20% din assetul ăsta, primesc și 5 zile sau 4 zile sau 3 zile în funcție de proiect, care să stau acolo pe an, nice. Nu mă duc eu, trimit pe cineva. Posibilitatea de exit este atât de rapidă și atât de overnight. Deschizi doar bid-ul și spui de aici încolo în sus vând. Și toți ceilalți sunt activi. E foarte interesant. Dacă lucrurile astea... 2 lucruri dacă s-ar face. 1. Democratizarea accesului în real estate. Și, în special în România, reglementările ASF referitoare la accesul banilor din fondurile de pensii în piața de capital s-a rezolvat foarte multe probleme. Noi acum nu avem bani din multe motive. Nici nu avem competențe, nici nu avem suficiente business-uri care să atragă bani, dar nici nu avem o sursă continuă de bani cum ar fi fondurile de pensii. Peste tot în lume, ăștia au voie să investească în private equity, în companii care se ocupă de colectarea și de managementul unor companii cu potențial. La noi nu se poate. Și de asta trebuie să stăm cu mâna întinsă la European Investment Fund, dați-ne și nouă niște bani, vă rugăm, cu toate că banii sunt la noi deja. Sunt bani la noi, dar nu putem să-i tranzacționăm. Suntem în același loc și tu ești fondul de pensii, eu sunt private equity și tu nu poți să-mi dai mie, eu nu pot să dau randament. Pentru că statul zice, nu te las pe tine fond de pensii, că cine știe ce mizerii faceți. Stai puțin, suntem printre ultimele țări din lume care nu permis chestia asta. Da, dar noi suntem încă tineri și încă nu știm cum se va reglementa. Deci, tu ai bani, eu am nevoie de bani, eu pot să-ți dau randamente mai mari decât... Și tu trebuie să duci banii altundeva și eu trebuie să mă împrumut de la European Investment Fund ca să mă dețină după aceea tot altul de afară, când eu cu tine suntem din România și putem să ne ajutăm unul pe altul. Apropo de politică și de trade-off-ul pe care l-au făcut politicienii noștri, ca să nu avem nici măcar resurse, suntem unul lângă altul. Tu ai roșii, eu am castraveți, dar noi putem să le schimbăm. I get it. Și tot asta să știi că încep să fie diverse fonduri care, da, punctual, sunt cazuri pe anumite tipuri de industrie. Mici. Da, sunt mici, da. 10 milioane, 30 de milioane. Cam așa e, da. Da, 30 de milioane. Da, așa este, da. Așa este. E foarte timid. Ce faci cu 30 de milioane? Da. Dacă vrei să crești o piață mare, emergentă, frumoasă, cum e, de exemplu, când a devenit Polonia în ultimul timp, dar ai nevoie de mai mult. Foarte mult. Da. Bine, aia au și fost nebuni, au luat toți banii. A zis guvernul, ne asumăm responsabilitatea pentru tot. La noi guvernul a zis, noi nu ne asumăm nicio responsabilitate, să semneze ăia. Ai vrea să vorbim despre exclusiv asta. Hai! Ca să intervenim în politică, că o să mai rotunjim încă câteva 10 minute. Da. Pentru că ne apropiem de final și vreau să dăm un pic de timp și acestui proiect al tău, care mie personal, prima oară, înainte să ne cunoaștem, mi-a stat impresia că e undeva din viitor. Da. Într-un viitor mai îndepărtat decât acum văd, dar atunci așa am trecut ce puțin când am văzut la Brand Minds. Acum mi se pare că nu mai e așa de departe. Da. Așa e treaba cu tehnologiile astea. Pare lasă-mă când... Da. Și după aceea toată lumea face, zice, a venit deja viitorul? Da, așa repede. Că așa a fost și cu mașini electrice, că acum văd că începeți să aibă absorpție, dar primii 10, 15, 20 de ani au fost
Noi întotdeauna am făcut business-uri în avans. Gândește că noi, când am venit cu ProSBio cu 18 ani, am fost primii care am scris pe Wikipedia de România ce înseamnă un produs bio. Educație pentru adulți, personal development, sisteme de mercantizare digitale în magazine și semnalare de facing și de înlocuire de stoc, cursuri de antreprenoriat, o grămadă de lucruri pe care le-am făcut, le-am făcut tot timpul în avans. Ăștia suntem noi, așa suntem noi. E greu pentru noi să vindem covrigi, că să vând covrigi. Pentru noi viitorul e pariu. Acolo e miza și pentru noi ca și... Sigur, ți-o iei mai tare când ți-o iei. Și câștigi pentru că ai avantajul primului venit și dacă ai nimerit-o și dacă ai fost consistent și ai avut suficienți bani până când piața a început să absoarbă produsul respectiv, îți iese. Nouă ne-a ieșit. În ultimii ani, în ultimii 20 de ani au ieșit bine. Dar uneori și eu am întrebarea asta. De ce nu vând eu covrigi? Că toată lumea cumpără covrigi acum. De ce nu fac eu asta? Știi? Pentru că e commodity. E greu să faci experiență cu covrigi. Exclusiv e mult despre experiență. E și despre utilitate. Gândește că un om care nu vede... care e varianta? Să te duci până în Dubai sau până în Cairo sau până în Miami sau până în Moscova sau până în Singapore, unde avem clienți deja, să vezi o groapă în care se va face o construcție peste 4 ani sau intri pe laptop și intri în spațiul respectiv care arată exact cum o să arate și nu doar că te plimbi cum e Matterport sau altele în care faci niște zoom-in-uri către niște zone ca să vezi niște poze. Nu, chiar te plimbi. Chiar te întâlnești cu altul în aceea sesiune cu maică ta care este în alt continent și zici, mamă, îți place? Ce zici de chestia asta? Da, dar nu am putea să schimbăm canapelele astea cu altele roz? Ba da, stai zi, dacă avem roz, da. Ia, uite cum arată. Așa îmi place și mai mult. Dar pereții ăștia albaștri n-ar fi mai bine? Hai să avem albastru. Uite, albastru să-ți place? Da. Cred că îmi place așa. Și cum se vede afară? Păi uite, ăsta e view de afară. Interesant. Și cum e construit? Păi fii atent, uite la peretele ăsta, e că ți arăt transversală din el cum este construit. Interesant, da, îmi place. Și da, câinele are loc acolo, da, mașina de spălat încape acolo. Pentru că tu trăiești în spațiu 3D, trăiești efectiv în spațiu real. Pozele lipite, panoramele astea de 360 de grade nu-ți dau sentimentul de spațiu. Deci, practic, panorama nu este digitală, este, de fapt, realitatea care se vede la etajul respectiv. Exact, ce vezi acolo. View-ul pe care îl vezi și spațiu, cât ai spațiu tu. Avatarul tău are exact aceleași dimensiuni cât ai tu ca și om. Tu te plimbi pe lângă masă. Tu îți dai seama că ai ce puțin spațiu dacă te plimbi cu avatarul tău pe aici. Îți dai seama că scaunul nu are loc. Și îți dai seama că scaunul nu are loc. Față de niște poze care sunt făcute mișto, de zici că, cât spațiu mai e până acolo. Nu, te plimbi efectiv. Walk-in-ul este o cu totul altă experiență decât preview-ul. Deci, walk-in-ul este marea diferențiere. Și multe alte lucruri pe care le poți face fast, foarte repede. Să intri, să pui o întrebare unui virtual assistant în care să spui, vreau asta și asta și asta, ce ai? Să faci filtrările mult mai ușor, să poți să-ți dea detalii mai ușor, să-ți arate videouri, poze, informații on demand, fără să trebuiască să cauți pe YouTube, după aia pe net, după aia pe ChatGPT, după aia pe oferte, după aia pe site-ul nu știu care. Sunt toate integrate în toate sursele pe care le-am conectat la Virtual Assistant cu AI-ul pe care l-are moderat, să nu spună de concurența ta, că și ăla mai vinde același apartament, adică AI-ul nemoderat în comercial e nasol, trebuie să-l moderezi. E foarte mult de lucru pentru a avea un AI valoros. Foarte mult machine learning, care sunt sursele la care are acces, care sunt sursele la care nu are acces. Deci, nu mai vorbesc de capabilitatea de a te integra practic cu o grămadă de sisteme de inventori în care să poți să spui, n-am eu în inventorie asta, dar are ăla din Orlando care îmi dă prin agentul din Taiwan și uite, ți-am găsit ceva. Ca să poți să-i dai opțiuni clientului. Sunt o grămadă de lucruri. Tehnologia asta ne ajută să luăm o decizie mai educată ca și client. Ca și client vorbesc acum. Să explorăm în avans lucruri care nu pot fi explorate astăzi decât văzute 2D sau într-un video care pare, dar e tot 2D, că tu nu te plimbi prin el, camera te păcălește cum vrea să-ți arate ce trebuie. Iar pentru agent este incredibil să poți să stai acasă și să-ți facă calificare un agent virtual și tu să ai deja schedule meeting și să-l suni și să știi exact ce vrea și cât de repede vrea să cumpere și în ce valoare și motivul pentru care cumpără și să fie deja jumătate educat. De ce să facem aceleași lucruri pe care le-ar putea să facă un AI într-un mediu
care să depășească experiența pe care eu aș face-o într-un spațiu, într-un birou plicticos. Plus partea de timp, pentru că dacă tu vrei să cumperi, de exemplu, în Dubai, că se potrivește cu ceea ce, sau în Africa, în Egipt, cu ceea ce spuneam mai devreme, poți să alegi ca seller din proiectul respectiv să aștepți să-ți vină clientul să vadă cu ochii lui cum arată proprietatea din Cairo, sau poți să-i faci direct, să faci direct o experiență, știi? E old school. Atunci spui, stați puțin, uitați să vedeți exact cum arată, care e etajul, care Sigur, e view-ul. Sigur, poți să-i arăți niște videouri, poți să-i arăți niște lucruri, dar când îl inviți, e ca și când îi arăți unui om niște poze de la tine de acasă și îl inviți la tine în casă, efectiv. Nu încoa. Da. Te vrei să stai de vorbă cu cineva? Acum intră în sesiune cu tine. Pac, a apărut aici la masă lângă tine și îți arată pe ecranul de lângă alte lucruri pe care eu poate nu le-a putut să le arate. Sunt toate preîncărcate, numai le arăți, le desenezi, îi le trimiți pe mail, setezi următoarea întâlnire. Sperăm să ajungem în viitor și la direct plata cu cardul a garanției că vrei să iei apartamentul ăla, direct integrate cu dezvoltatorul. Îți place, ai luat decizia, pune cardul, ai $5.000 sau eu știu cât cere fiecare dezvoltator să blochezi acel apartament, acel unit specific pe care l-ai văzut, dați-te al tău, la revedere. Deci e părerea mea că al doilea motiv pentru care real estate-ul nu este scalabil și nu reușește să atragă oameni este că este old school. Dacă nu te comporți și dacă nu te încadrezi în procesul ăsta de acum 50 de ani scris de eu știu care, Tim Ferriss sau eu știu care l-a scris sau eu știu ce mare guru, nu ești bun pentru real estate. Bă, pe bune, nu ești pregătit pentru asta, dar fă-mă pregătit. Tech enable the business, the industry. Fă-mă să fie ușor. Dă-mi opțiuni de participări mai mici, dă-mi opțiuni de vizualizare rapidă, dă-mi opțiuni de preplată mai rapidă, dă-mi opțiuni de validare mai rapidă, dă-mi opțiuni de educație. Nu mai vorbesc că un birou virtual în Exclusivers are și scopul ăsta de a educa pe oameni și de a-i chema de câte ori vor ei să vadă videouri în același loc. E ca și când biroul ăsta ți-l branduiești cu ce content vrei tu. Omul vine acolo, vorbește cu virtual assistant, zice, nu mai vreau să vorbesc cu tine acum, vreau să-mi dai informațiile astea aici, vreau să văd, văd că aici ai un premiu de eu știu ce, compania anului cu nu știu ce. Deci îi construiești experiența așa cum ai vrea tu. Orice owner de real estate agency își dorește să aibă controlul asupra procesului și a experienței clientului. Cu un agent care se duce undeva departe și nu știi ce face, n-ai cum să faci asta. Tu ca și owner, tu construiești tailor-made the customer experience și știi exact ce îi dai. Și dacă vrei să modifici ceva și vezi că ceva nu merge, modifici ceva în proces. Și apoi repeți cu 100.000 de oameni. Nu mai vorbesc de faptul că 28% e creșterea de click rate pe ad-urile cu obiecte 3D. Deci dacă eu am același apartament, tu îl pui poză și spui, nu știu ce vrei să spui acolo, și eu am același copyright, același text, dar ăla se mișcă și intră înăuntru, 28% din oameni vor da click pe ăla decât vor da pe al tău. Dacă la tine dau 100, acolo dau 128. Medie, dar am avut și exemple de 400%. Și ai integrat asta și cu platforme, de exemplu, locale în diverse țări, cum de exemplu România, o platformă de real estate, imobiliare.ro. Uite, imobiliare.ro e primul exemplu din România în care avem deja 2 clienți care au obiecte 3D. Aici e o altă provocare, să transformăm obiecte 3D din 2D în 3D. Că sunt puține. Știi, mai de mult acum, dacă îți mai aduce aminte, acum 20 de ani pe site-uri nu erau poze la produse. Că nu erau fotografii, nu existau, erau text și niște chestii luate dintr-o revistă, puse acolo strâmb. Așa suntem acum la obiectele 3D. Nu sunt. Te duci la dezvoltatori și tu vezi machetele alea frumoase și zici, dați-ne și nouă obiectele 3D. Nu le avem. De ce? Că nu am plătit pentru întreg obiectul, e doar randată bucata asta unde e fotografia. Dar vindeți de 700 de milioane. Da, dar suntem zgârciți. Păi mai investiți câteva mii de dolari să faceți... N-a fost nevoie. N-a fost nevoie. De ce să cheltuim pe ceva? Păi da, investiți în astea. E scump, $7.000 să facem treaba asta. Păi nu, uite, sunt mai multe agenții. Nu-i treaba noastră să facem obiectele 3D. Noi suntem fotografi, noi suntem cumva... Un fel de cum îi zicem, WordPress pentru digital și pentru Web 3.0 și Visual Spaces. O platformă. Da, obiectele, pozele, copywriting, nu sunt ale mele. Nu? Te învăț eventual prin niște cursuri cum ar trebui să le faci, că nimeni nu știe acum. Dar tu trebuie să-ți faci obiectul să ți-l pui acolo. Eu îți dau locul în care când tu îl faci upload, îți apare în 3D și poți să-l explorezi și poți să intri înăuntru, poți să-l învăți, poți să-l manipulezi.
Dar e scump. Dar poze faceți? Da, poze face. Cam cât costă pozele? Păi sunt scumpe pozele. Da. 500.000 de euro randare minim. Nu răști mai jos. Nu, minim. Minim. Depinde de calitate, dar e minim, da. Da, o să apară tot felul de softulețe care să ne ajute și în privința asta, să le transformăm mai repede, dar beneficiile sunt pentru toți. Tehnologia încă mai are mult de progresat și va fi mult mai bună și cred că pe măsură ce tehnologia va avansa și vei vedea mai realist în virtual space decât vezi într-o poză sau într-un video și poți să te apropii și poți să experimentezi textura asta cum vrei tu. Ca să concluzionez, diferența este că într-un spațiu 3D tu ești în control. În toate experiențele de până acum ți se livrează și tu poți să vezi o poză, un video, ceva la care tu nu ești în controlul situației. Tu poți numai eventual să te uiți în stânga, în dreapta sau să dai pauză play. Aici tu te oprești și poți să stai jumătate de oră dacă vrei să te uiți pe chestia asta. Poți să mai chemi pe cineva să spui în aceea sesiune, să-i dai link și să spună da, văd același lucru. E total diferită. E ca și când ai face shopping social acum. Adică ai intrat pe Amazon și când ești pe linkul respectiv să-i dai lui unul linkul și să vadă telefonul mare și tu mic lângă, să te uiți și să spui, da, ce îți place? Colțul ăsta se face? Cum se pare? Bine, hai că m-am hotărât, bine, pa. Și ieși din sesiune. Asta e diferența la nivel de retail față de, ca să facem o corespondență, știi? E next level în ceea ce înseamnă luarea deciziei. Și grad de absorție pe oameni, ok, pentru companii înțeleg beneficiu, dezvoltatori, agenții imobiliari și așa mai departe, poate să își expună acolo produsele într-o manieră super originală, experiențială. Da? Acum deschidem și pentru zona multifuncționale. Ce vrei tu? Spuneai, da. Ce vrei tu? Adică am început cu real estate, dar acum au venit tot felul și a spus, am o companie de consultanță, nu mai vreau să fac pe Zoom asta. Cum arată la voi? Uite așa arată, uite așa vedeți, uite așa interacționați. Mișto, îmi place. Mai bine plătesc la voi lunar abonament decât doar la un Zoom plicticos, mă diferențiez, am mai multe tool-uri, mișto. Alții zic, domnule, eu vând nu știu ce produse, nici măcar nu vreau să am un VR, un AI care să-mi facă doar calificări. Am 10 întrebări la care trebuie să-mi răspundă, dar vreau să mă țină minte ăla, că sunt mulți ca mine și vreau să spună, ăsta e ăla la care am intrat în birou ăla și ce mișto a fost, da. Sunt prea mulți jucători și trebuie să mă diferențiez cumva. N-am cum să mă diferențiez la preț, n-am cum să avem aceleași produse, același tot. Dar și în real estate e la fel. Una e când te întâlnești cu cineva pe Zoom sau îți dă un WhatsApp, ferească Dumnezeu când încep WhatsApp, mail, telefon, alt WhatsApp, alt grup, alt nu știu ce. Sau să ai totul la un loc. Să te ține minte aia că ești ăla care are biroul la virtual mov și că asistenta aia îmbrăcată cu pene și eu știu ce și i-a răspuns la 5 întrebări imediat și a fost sunat după aceea în 5 minute știind exact ce vrei. Și clienții mari intră și revin clienții consumatorii finali, da? După ce, să zicem că au primit un link de la un dezvoltator, da? Pentru un produs. Da. Intră și au trăit experiența, au plăcut, ok. Care este rata de revenire? Obiectivul întâlnirii, invitației este să setezi un live schedule, să-ți faci un schedule de întâlnire. Că se întâmplă tot acolo. Okay. Poți să faci acolo. Acum de curând am integrat și WhatsApp în cazul în care vrei să ieși puțin din 3D, să zici, da, click pe ăsta, bagă și trimite-i. Okay. Practic e un fully functional sistem de relationship cu clienții, digital, 3D, practic se duce interactiv. Se duce în altă zonă. E ca un site 3D în care te miști și în care vorbești cu cineva și spui, da, din ăsta aveți? N-avem. Dar ce aveți pe care se potrivește cu criteriile astea? Și nu mai stai să-i mai dai tu criterii și să-i spui, programatorul mi-a pus doar 3 filtre, dar ar mai fi fost 70. Tu vii și îi spui, eu vreau să văd așa cu luminositate de asta, cu orientare către nord, cu nu știu care, și ăla îți caută cu AI-ul mult mai profund. Și zice, uite, am 3. Îmi plac astea, dar totuși n-am găsit nimic. Dar vezi că agentul mai are încă 70 care nu au reprezentări 3D. Vrei să te întâlnești cu el să ți le arate pe ecran? Sure. Arată-mi 2 acum care sunt. Astea. Îmi plac. Dar una e prea scumpă. Mai rămâne una. Bun, hai să facem o programare pentru marți. El marți liber la ora 2? Da, e liber. Bagă mail-ul, send. Următoarea întâlnire este tot acolo. Ok. În care omul deja vine pregătit, știe ce vrei, într-un singur loc. Îți arată deci aia. integrezi tot, practic, toată experiența este acolo. Da. Nu-i muți pe oameni prin multiple canale. Da.
În Dubai cel puțin este dezastruos. Deci nu mai știi pe ce canal. La un moment dat au multe telefoane, au multe mail-uri, au multe intră în spam. Unii nu citesc. Scriu pe Telegram, scriu pe Discord, scriu pe... Ferească Dumnezeu. Îți trebuie un birou. De asta există și birourile fizice. Că ai nevoie de un meeting point memorabil, experiențial, în care să controlezi experiența și în care să ai instrumente la îndemână. De asta am făcut birouri. Replica unui birou virtual răspunde la aceleași nevoi. Vreau să fie o experiență memorabilă, predictibilă, controlabilă, în care omul să știe la ce să se aștepte. Când vine cineva la recepție, zice, bună ziua, vă rog luați un loc acolo, ca să nu stea să învârtă prin recepție pe acolo. În 2 minute cineva vă va primi. Mulțumesc, vreți o cafea, vreți o apă. În virtual nu-ți dau cafea, dar te întreb dacă vrei niște elemente informative de onboarding despre compania noastră și uite ce am făcut și uite ce s-a întâmplat și ce premiu am luat și când am început și care e povestea noastră. Că atunci când vine să stea de vorbă cu tine, lasă să fii deja la un alt nivel de percepție față de el. Te poziționezi mai bine. Mult mai bine. Da. În timp foarte scurt. Da. Cool. Succes. Da, o simt și eu mai mult. Deocamdată mi-am făcut doar temele, n-am intrat să și experimentez, dar chiar o să fac și cont o să vorbesc cu colegii tăi acolo pe platformă. În loc de încheiere, pentru că ne-am depășit deja. Ce, să mai apucăm iară de alt subiect și mai continuăm o oră, nu? În loc de încheiere să vorbim despre politica externă. Că numai de asta n-am vorbit la podcast de real estate. Și în rest ce mai faci? Mă duc la Antol, da, și eu bine. Ok, vreau răspunsuri scurte la 2 lucruri. Da. 1. În viziunea ta, principalul skill pe care va trebui să-l avem în următorii 10 ani? Noi oamenii. În zona asta a lumii. Da. Să zicem Middle East, EMEA, Europe. Cred că, generally speaking, așa, la nivel general, următorul skill important este să putem să pivotăm foarte repede. Să uităm anumite lucruri și să le învățăm repede și să le perfecționăm. Și a doua, reziliența, pentru că vor fi multe eșecuri și multe rateuri pe procesul ăsta de reînvățarea lumii. Lumea este under new management și nu prea știm cum să ne orientăm. Adică se cam schimbă managementul, știi? Și pleacă din zona de vest, prin America, prin alte zone. Și nu prea știm cum va fi lumea viitorului. De asta spun. Învățare rapidă, învățare rapidă, folosirea tuturor tool-urilor care ne poate grăbi amplificarea acelei învățări, că degeaba avem doar învățare dacă nu putem să o punem în practică. Repede luate toate tool-urile pe care le găsim astăzi pentru a le integra și pentru a le folosi cât mai repede, că nu știi cât durează. Că iară trebuie să uiți și iară trebuie să înveți și iară trebuie să resintetizezi tool-uri ca să fie eficient și să prosperi în zona respectivă. Cam așa văd. E un comedian, Trevor Noah, în US, plecat din Africa de Sud și care are o parabolă interesantă. Spune așa că când am ieșit noi din Apartheid și a venit Nelson Mandela la conducere, toate marile puteri lumii spuneau că noi, ca să ne reconstruim, trebuie să primim doar să învățăm să pescuim, nu să ni se dea peștele. Și noi, săracii, erau mare parte din populație extrem de săraci, adică ok, erau învățați să pescuiască, dar când erau pus să pescuiască, ghișe, n-aveam undiță. Și ok, învățați să pescuind, ține și undițele, cam așa sunt și tool-urile, sunt o mulțime de tool-uri acum, AI, exclusive verse și apar o mulțime de alte lucruri. Trebuie să le acceptăm și să le îmbrățișăm și mai departe să le și folosim la cât se poate din maximul. Aș mai adăuga, în contextul ăsta aș mai adăuga ceva, curiozitatea. Curiozitatea, dacă nu face parte din ADN-ul omului de acum către viitor, toate li se vor părea amenințătoare. Deci dacă până acum a fost bine să fim rezistenți la schimbări, acum curiozitatea de a vedea și de a-i vedea utilitatea, cred că joacă un rol major. Apoi niște criterii simple după care să-ți dai seama ce e util, ce nu e util, ca să nu-ți pierzi prea multă vreme. Dacă trece de bifele astea, îl luăm la analiză, la vedem dacă putem să-l integrăm, s-ar putea să fie bun. Dar curiozitatea asta, adică să ne uităm cu curiozitate la ce se schimbă atât de repede, cred că ne salvează și de depresie în perioada asta. Pentru că dacă stai la nivel dacă stai în apărare cum stă Steaua după ce dă 1-0, deci dacă Steaua a dat în primele 5 minute gol și 85 de minute tot meciul numai în apărare, e greu și de privit. Așa e viața unor oameni care joacă în apărare tot timpul. Cred că au dat un gol și după aceea în apărare tot timpul. E greu, frate. 11 oameni stau pe linia
pe linia porții. Și ea tot trag în tine. Păi la final și dacă ai câștigat cu 1-0, ești terminat psihic. Nu, asta nu e viață. Viața este să fii în atac, să fii curios. Era o poză faină cu Usain Bolt când câștiga curse. Erau toți pe lângă el runnerii care erau super stresați, se vedea pe fața lor. Era și el zâmbea, nu? Și el zâmbea, tăcea de ei și zâmbea timpul la cameră, știi, la ultimul pas. Da, mă, da. Da, exact. Și ea să câștige. Dar treaba nu e doar să ajungi la capăt cu orice preț. Trebuie să bucure de victorie și de drum până acolo. Să ajungi mișto până acolo, să te simți bine până acolo, să fii curios. Ce e mai frumos decât să fii curios? Nu înseamnă că ești naiv, ești curios, te uiți, știi să selectezi, știi să alegi, ai criterii deja setate după care să separe apa de ulei. Dar ești curios, deschis. Nu te sperii că o să ne înlocuiască, ci zici, how can we thrive with this? Cool. Aș vrea să închidem cu această vorbă, să mai rugăm doar pe Cristi să ne spună așa, pentru cei dintre voi care sunteți probabil în continuare în întrebarea aceea dacă este bine să investim în imobiliare în această perioadă, să ne zică într-o frază, Cristi, cum vede acest lucru, pentru că sunt mulți care se tem în zona asta a lumii, odată cu războiul din Ucraina și tot ce s-a întâmplat economic, să facă un pas, să investească, să se gândesc că pierd bani și mai departe. Răspunsul nostru este mereu, priviți-o pe termen lung, pentru că nu cumpărați cu revânzare mâine și puteți beneficia de multe avantaje, România fiind cumva înaintea vremii, deci acum ca investiții, dar vreau să vă și perspectiva ta, cum o vezi tu? Tu știi că vorba asta, cred că o știți și voi. În imobiliare câștigi jumătate când intri, jumătate când ieși. Deci dacă oamenii se gândesc să intre în real estate, să negocieze bine acum la intrare, că e un moment bun. Să nu ignore, ci să aleagă florul la care vor să intre. Și apoi se ducă să spună, domnule, eu îți dau a ta. O piață blocată e mai rea decât o piață care se tranzacționează la un preț mai mic. Deci eu încurajez oamenii să tranzacționeze la prețul la care ei cred că vor avea, chiar dacă va fi o scădere și iar o care, și iar o scădere și iar o care în perioada următoare, anticipează de la prețul de intrare un randament de cât își pune 7,5, 3, 20 pe an în 5 ani de zile sau 10 ani de zile cât vor să iasă. Eu încurajez pe oameni să nu stea deoparte. Deci pasivitatea și las că mă mai gândesc e cel mai rău lucru. Nu las că mă mai gândesc. Eu vreau să intru la 1800 pe metru pătrat. În genul ăsta de zone, în genul ăsta de... Că eu știu că o să ajungă 2400 în 10 ani. This is my bet. Investiția este un pariu cu viitorul, nu e nimic altceva. Degeaba te duci la agent să-l întrebi. Dar cât crezi că o să aibă? De unde să știe? Că dacă știa, era șeful BNR. Este pariul tău cu piața. Educă-te, întreabă, vezi care sunt ciclurile, vezi care sunt motivele pentru care cresc și care scad, vezi care sunt zonele, vezi care... Este pariul tău. Investițiile se numesc securities pentru că nu pierzi tot. Nu înseamnă că nu pierzi at some point. Doar că nu mai are valoare 100 de lei cât ai dat, are 70, dar are potențialul să se întoarcă la 140. De asta se cheamă security. Nu că sigur vei câștiga, ci că nu vei pierde tot. Și că există mecanisme prin care se protejează investitorii să nu piardă tot. Deci, încurajarea mea este să joace în piața asta. Cu bani mai puțin, mai mult, să se pună la un loc 10 oameni și să facă împreună plasamentele respective. Să găsească soluții, pentru că este una dintre cele mai de anduranță și nu că de viitor, printre cele mai valide. Orice se va întâmpla cu lumea asta, oamenii vor trebui să stea într-o casă. Da. Așa că cu aurul poate îl vor mai purta, nu îl vor mai purta. Cu Bitcoin-ul poate pică curentul 2 ani și s-a terminat cu Bitcoin-ul și cu internetul. De stat într-o casă tot o să stea cineva. Tot o să vrea să aibă și el o că-i închiriată, că-i proprietate, că-i whatever, cum o fi. Oricum eu cred că o să fie mult mai mult rent în viitor decât e acum. Și oamenii vor umbla peste tot, vor avea banii plasați în diverse locuri ale lumii și cu banii câștigați vor sta în chirie unde vor vrea azi. Cred că oricum va fi mult mai globalizată piața asta de trai și de real estate. Și de așa, într-acolo să meargă. Da. Deci de asta îl încurajez să joace, că trebuie să cunoască industria asta. N-au cum să o lase deoparte. De fapt, e una dintre principalele zone de investiții a oricărui portofoliu. Excelent. Cristi, mulțumim foarte mult pentru că a fost lângă noi astăzi. A fost o oră și cred că ne apropiem de și jumătate foarte valoroase. Vă recomand să vedeți și să revedeți materialul, mai ales prima parte cu parenting-ul.
Eu zic 20 de minute valoroase, vă rog să alegeți cu grijă, să nu vă pierdeți vremea, pune-le niște topicuri să sară direct la alea care interesează. O să fie capitol, o să fie tot ce vă trebuie, ca să alegeți ce vă trebuie. Primul capitol, parenting. Acum mă pregătesc. Politică. Aia a rămas, cum mă antrenez, sau mai mă pregătesc pentru asta, zic, Să fac flotării de... Să pun pe soția mea să vadă acest material. să spună ea cum să te pregătești mai bine. Exact. Ia zi-mi, Daniel, cum e cu pregătirea asta? Exact, ia zi ce trebuie să fac. Că poate mă pregătesc ca Iurea, poate. Ok. Pentru că este un canal de imobiliare. Trebuie să fim serioși la final. Vă recomand să vă documentați din surse studiate sau și studioase, da? Oameni care au trecut prin experiențe similare și să nu faceți investiții imobiliare sau de orice altă natură doar după ureche sau după ureche și atât. Știu că mulți români fac investiții după ureche, din nefericire încă și sau mulți români... după noi. Adică ăsta e disclaimerul. Și nici după noi. Nu ne credeți. Da. Gândiți cu mintea voastră. Exact. Da. Deci nu trebuie să luați tot ce e aici de bun, din contră, luați de aici un pic, luați de acolo un pic, luați cu sare. Da. Putem greși și noi, poate greși oricine, așa că fiecare soluție în parte poate să aibă propria soluție. Dar totuși, ce spuneam mai devreme, și anume studiați din diverse surse, rămâne în picioare și cu cât mai multe, cu atât mai bine. Ne găsim fiecare săptămână. Pe Cristi îl găsiți în multe locuri. Îl găsiți pe exclusivers.com, îl găsiți pe cristianonețiu.com sau .ro.com, nu? Onețiu.com. Onețiu.com, da. Și urmăriți-ne în continuare. Cristi, cred că ai un canal de YouTube, la fel că și urmăresc. Cristi Onețiu, da? Așa, pe YouTube. Și YouTube și tot mai multe zone. Ne-am bucurat să putem să facem conținut, mai ales pe zona antreprenorială. Și probabil undeva la final de vară, toamnă, chiar o să dăm o strigare mai mare în zona de real estate să experimenteze mai mulți oameni toate birourile și toate funcțiile noi la care lucrăm în vara asta destul de intens. Excelent. Deci când vine momentul, îți dau și ție strigare să vedem cât sunt mai early adopters. Putem să anunțăm aici pe canal, să ne întâlnim cu ei și să facem un demo day intens în care să vadă exact cum poate să facă lucrurile în România. Pentru noi nu e o piață țintă, dar suntem români. Trebuie să tragem și de români un pic. Bă, hai și voi un pic. Hai să vedem dacă sunt măcar vreo 10 care să fie inovativi și care... Nu uita că noi suntem foarte creativi și creativ, da. Așa. Creativ, dar să nu o fac altul, să o fac eu. Ce lasă-mă că fac eu mai bine decât ai făcut tu. Și în momentul acum. Putem să călărim valul și ca la surfing. Da. Mult succes cu Exclusivers. Cu drag. Nu mai văd ca pe un proiect din viitor, văd ca pe un proiect care e destul de aproape de a deveni mainstream într-un orizont, să zicem, destul de deceniul ăsta. Cam așa că ai gândit-o și tu în următorii ani, nu? Noi am gândit în 3 ani de zile să fie normalitatea. Cum Zoom nu era înainte de pandemie deloc normal și acum dacă vreau să te întâlnești cu unul din Pitești, mai bine faci, nu din Pitești, din alt cartier din București, mai bine faci Zoom. Din alt birou din Floreasca, gen care e la 10 minute de aici. Da, și noi suntem prima companie din lume care am putut să facem și pe mobil, și pe laptop, și pe VR în aceeași sesiune. Facebook-ul a anunțat că undeva prin noiembrie vor lansa și ei VR și laptop, dar nu mobil. Noi avem chestia asta deja funcțională. Am băgat o grămadă de bani ca tu și celălalt și eu să ne întâlnim instant într-un spațiu virtual, indiferent de tehnologia pe care o avem. Tu ai laptop, eu am telefon, altul are VR. Suntem acolo împreună, ne vedem, conversăm cu aceeași claritate de voce și cu aceeași cameră. Dacă ți-e pornită, să-l vezi și ca și cameră, să nu fie doar un avatar care nu știi sigur cine e. Deci, am accelerat foarte mult tocmai ca să ne apropiem cât mai mult de firescul lucrurilor, ca oamenii să nu mai vadă așa, după ce le experimentează. Așa când vorbești despre el, pare din viitor. Dar când intri, zici, e un fel de Zoom mult mai avansat, cu toate funcțiile la un loc, cu guest management la un loc, cu link-uri, cu funnel, cu nu știu ce, cu augmented cu virtual assistant care mă ajută și îl programez să-mi răspundă la întrebări și care îmi califică și îmi dă schedule-ul și doar vorbesc cu omul și știu despre ce vreau. Asta e de fapt, nu e metavers. E un tool practic care îți simplifică de 10 ori viața. Excelent. Ați auzit, da? Exclusivers.com, onețiu.com, canalul nostru de YouTube, theconcept.ro, inclusiv în engleză, dacă aveți prieteni în Europa sau în altă parte a lumii care doresc să investească în România. Și țineți-vă curiozitatea cât se poate de înaltă și studiați înainte să luați decizii importante în viață.
de la noi sau de la alții care știm mai bine decât noi. Cristi, mulțumesc foarte mult că ai fost lângă noi alături Ne-am și distrat. ne revedem într-o chiar am distrat, da. Da. Da, am Mulțumesc învățat de să fiu un invitație. părinte mai bun. Ne vedem. Toate bune să ai. Trăiești. Ciao.